Bravo! Hai, aici, hai, hop! Hai, te rog, hai! Șezi! Stai! Lasă! Nu! Lasă! Nu! Lasă! Bravo, aici! La pictură! Șezi! Nu! Hai! Lasă! Stai! Nu! Stai! La! Șezi! Nu! Șezi! Nu! Șezi! Dați-mi! Hai! Stai! Șezi! Hai! Nu! Culcă! Șezi! Sus! Șezi! Culcă! Șezi! Lătră! Hai, șezi! Culcă! Aia! Lasă! Nu! Lasă! Nu! Ei! Șezi! Stai! Hai, hop! Bravo! Șezi! Stai! Hai, hop! Bravo, băiatul! Hai, la picioare! Șezi! Noroc! Noroc! Hai, noroc! Una! Cealaltă! Cealaltă! Bravo! Cealaltă! Nu! Culcat!